Hello! Iată, dragii mei, ce mașinuțe a primit Vlăduț de Moș Nicolae. Hai să vedem ce avem noi aici. Ce avem noi aici? Un TVR Tuscan. Ia uite cum face. Cu suspensii. Un Porsche Cabrio. Da? Ce mai avem? Un Ford. Un Ford de care? Cobra. Da. Așa. Și un Fisker Karma Da, și un Ford GT. și un Ford GT. Niște mașinuțe super. Deci filmul putea să fie și mai lung, asta nu înseamnă chiar tot. Dar data viitoare, în episodul 2, vă mai putem prezenta și alte mașinuțe. Da. Bine, la revedere! Să termină, deci. Spune și tu la revedere! La revedere, cacatei.